Telefoanele mobile lăsate în priză la încărcat peste noapte pot reprezenta un adevărat pericol. Un bucureștean a ajuns în stare gravă la spital după ce telefonul mobil lăsat de fiica sa la încărcat peste noapte a luat foc. Intervenția pompierilor a durat 2 ore, iar incendiul a fost stins înainte să se extindă și la alte locuințe. Cred că a bubuit telefonul. Eu eram la baie, am simțit miros de fum, am deschis ușa și am văzut că ies flăcări din camera mea. Am luat copilul și am fugit pe scări. Tata a rămas să stingă incendiul și ulterior nu a reușit, așa că l-au coborât jos cu scara, a declarat fiica celui care a ajuns la spital. Experții în prevenirea și stingerea incendiilor susțin că dispozitivele mobile, inclusiv telefoanele mobile, prezintă un pericol major dacă sunt lăsate nesupravegheate la încărcat. Acestea prezintă un pericol ridicat de incendiu sau chiar de explozie. Într-o postare făcută pe TikTok, un pompier britanic a explicat motivele pentru care ar trebui să se renunțe la acest obicei. În primul rând, nu poți mirosi nimic când dormi, așa că dacă începe să ardă, focul nu te va trezi. Apoi este nevoie de doar 3 respirații pentru a rămâne inconștient. Mulți oameni au încărcătoare de telefoane ieftine sau defecte, dar chiar se știe că și cele autentice declanșează incendii, spune britanicul. Bateriile pot prezenta un risc de incendiu atunci când sunt supraîncărcate, scurt-circuitate, scufundate în apă sau dacă sunt deteriorate. Este foarte important să le încărcați în siguranță, a mai adăugat acesta. Dacă un telefon pus la încărcat se încălzește excesiv, poate distruge structura chimică a componentelor telefonului. În cazul bateriilor se produce o reacție în lanț numită thermal runaway, care poate face ca bateria să genereze și mai multă căldură și în cele din urmă să ia foc sau să explodeze. Pe lângă faptul că aparatul trebuie supravegheat când este la încărcat, atenție mare la eventualele zgomote suspecte pe care acesta le poate scoate. Un șuierat de exemplu este semnul că telefonul urmează să explodeze și trebuie deconectat imediat. La fel trebuie procedat dacă acesta se încălzește excesiv și devine fierbinte la atingere sau dacă emană un miros de plastic încins, relatează mesajul.ro.